În municipiul Drobeta, Turnul Severin, a avut loc ieri deschiderea oficială a lucrărilor Simpozionului Internațional Meherinți, Istorie, Cultură și Spiritualitate. Ajunsă la cea de-a 15-a ediție, manifestarea științifică și academică este organizată de sectorul cultural și învățământ al Episcopiei Severinului și Strehaiei, în parteneriat cu Facultatea de Teologie din Craiova. Centrul social-filantropic Sfântul Ioan Gură de Aur din Drobeta Turnul Severin a găzduit ieri după amiază deschiderea oficială a simpozionului internațional Meherinți, Istorie, Cultură și Spiritualitate. La demersul științific participă și susțin comunicări în fiecare an ierarhi, profesori de teologie și istorie, oameni de cultură și cercetători de prestigiu din România și din străinătate. Anul acesta, lucrările invitaților sunt centrate pe temele anului omagial și comemorativ 2023. Membrii corului Chinonia al Episcopiei Severinului și Strehaiei au interpretat mai multe cântări bisericești, care au evidențiat frumusețea muzicii psaltice și rolul misionar-pastoral al cântăreților bisericești în viața bisericii. Sunt bucuros că am ajuns aici la acest simpozion. Zona aceasta istorică retrăiește niște reveniri puternice pentru că are o zestre bogată. Și iată, Preasfințitul Nicodim pune în valoare această zonă de interferență, de cultură, de istorie, de spiritualitate și ne provoacă la o gândire din trecut în prezent, dar și într-o perspectivă pentru viitor. Sigur că eu mi-am propus să vorbesc, cum am fost provocat, despre scriptură, despre pastorația vârstnicilor, despre muzică, pentru că aici se promovează și muzica. Simpozionul a fost în așa fel gândit ca să dea posibilitate specialiștilor din zonă și nu numai, și din străinătate, să vină cu diferite teme, dar și din diferite domenii, în așa fel încât să dăm posibilitatea specialiștilor din etnografie, din folclor, arheologilor, ținând seama că aici la Drobeta Turnul Severin este un loc încărcat de istoria antică medievală și nu numai, datorită poziționării fostei țări a Severinului, aici unde împăratul Traian a construit podul pe care l-a proiectat la începutul secolului al doilea Apolodor din Damasc. Este un lucru deosebit de important ca și aceste manifestări să se poată încă organiza și pune la dispoziția celor care au preocupări în domeniu pentru a ne transmite aceste informații nouă celorlalți care poate nu putem afla chiar atât de multe informații, dar dincolo de toate și din partea mea am gândit iată cât de bine și cât de frumos este să fie omul în biserica noastră ortodoxă română, pentru că atât la rugăciunea care se săvârșește de hram sau în biserică, cât și la astfel de manifestări, noi ne simțim și trebuie să învățăm unii de la alții și ne simțim ca într-o familie, ca într-o familie duhovnicească. Uitându-ne în urmă, deja putem confirma că acest simpozion a devenit o tradiție în Episcopia Severinului și Strehaiei, și sperăm ca să continue mulți ani de acum înainte. Și în acest an am primit un răspuns afirmativ la invitațiile pe care le-am trimis teologilor, oamenilor de știință, cercetătorilor din diverse domenii și avem un număr de aproximativ 50 de participanți care s-au încadrat fie în cele două teme stabilite de Patriarhie pentru anul 2023 ca an comemorativ și omagial, e vorba despre pastorația vârstnicilor și despre cântăreții bisericești sau psalții, cum sunt cunoscuți în biserica noastră, fie cu teme diverse din domeniile de cercetare ale fiecăruia. Organizarea simpozionului pe teme istorice și culturale a fost posibilă la Drobeta Turnul Severin chiar și în perioada comunistă. Am posibilitatea să afirm că sunt printre puținii prezenți care au participat
la primul simpozion Mehedinți, istorie și cultură, organizat la Turnul Severin în 1979, cât și la următoarele trei din 80-81, care s-au organizat aici. Era o mare greutate ca să organizeze aceste simpozioane. Cunoșteam pe unul dintre animatorii acestui eveniment, profesorul Mite Maneanu, care îmi destăinuia toate greutățile prin care trecea, toate încrengăturile și sforăriile care se trăgeau pentru ca să obțină aprobările pentru acest simpozion. Simpozionul se va încheia mâine, iar referatele și lucrările susținute vor fi publicate în cea de-a 15-a ediție a volumului Mehedinți, istorie, cultură și spiritualitate.